Hai să mai jucăm ceva Shakes and Fidget. Ce spuneți? Mamă, mi-am luat multă bătaie dacă sunt pe locul 12 aici. Ia să ne uităm la poștă și la bătălii. Holy shit. M-au bătut băieții foarte urât. 1, 2, 3. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6 pierderi la rând. Are you fucking kidding me? Ok, hai să facem și noi. De fapt nu, stai puțin. Era o bătălie? Nu le văd și o ultima bătălie a clanului. Mama, am intrat în clanul ăsta care e mult mai bun, e în rang 219. Cred că am pierdut, că am scăzut în rang. Cum naiba văd și o bătălie? Ok, se pare că nu pot să văd. Ne-am apărat de fapt că ne-a atacat cineva. Mă rog, hai să ne uităm la personaj. De fapt, stai puțin. M-am jucat astăzi? Nu cred că m-am jucat. Inteligență, nu. Asta cred că ne-ar interesa. Armură, constituție, nu știu care ar fi mai bun. Nu, asta, luăm asta. Ok, ceva armură? Nu. Inteligență, nu. Ok, și la magie, o piatră, putere și inteligență. Nope, face exact același lucru. Și nu. Bun. Mergem la personaj și... se vede destul de tare, îmi cer scuze. Ne ducem la personaj și mai punem noi... punem așa. Bun, hai să ne batem puțin la arenă. Cu tipul ăsta. S-a făcut un update, nu știu dacă ați observat. Să ne batem cu tipul ăsta, să vedem dacă reușim să-l distrugem. Critică de 9000. Ok. Bun așa, am mai urcat în top. Vedeți, acum sunt pe 11. Și că mai bun ca 94,75 dintre toți jucătorii. Ce voiam eu să vă arăt? S-a făcut un update. În primul rând, mă scuzați, mi se face vocea. La arenă, nu mai alegi tu cu cine să te bați, îți oferă jocul 3 adversari. Și arată aici la galeria vedetelor țara din care este jucătorul respectiv. Vedeți, da? Acum noi intrăm puțin la tavernă. Mai facem o misiune. Vă recomand și vă jocul acesta, adică merită încercat. Am level 21. Da. Haideți să vă arăt Bresla noastră pe 219. Era pe 100 și ceva. Ok. Prima Bresla, să vedem care este 1. The Sanctuary. 50 de membri. Și primul tip. Cred că e o tipă. E un arcaș. Da? Cu cel mai mare level. De fapt nu e... e cel mai mare level și cel mai mare rank, să spunem. 1. Dai seama, mai bun decât 100% dintre jucători. Ok. Tipii ăștia au niște enchanturi pe armură, vedeți? Nu știu cum faci rost de chestiile astea. De enchanturi. Uite, de exemplu ăsta, vedeți? Are chestia aia galbenă. Nu știu cum naiba. La fortăreață nu înțeleg ce naiba e fortăreața. Dacă mi explică și mie cineva cum se folosește chestia asta, nu-mi dau seama. Mă gândeam că aici mi-arată ce fortăreața are gildul, știi? Clanul, da? Nu. Și la temnițe. Trebuie să mai curățăm noi o temniță. Dar nu merge pentru că sunt în tavernă. Ce pot să vă mai arăt? Ciuperci, nu... Graj, mi-am luat ăsta înapoi când mi expirase. Ăsta e prea scump. Cu 25 recompense ecologică. Cu 25 de ciuperci. Am abia 8 ciuperci. Ok, în rest nu cred că mai am ce să vă arăt. Nu folosesc ciupercile ca să schimb itemele, aștept să treacă ziua respectivă. Am făcut rost de cartea asta. Îmi place. Este o carte în care se adaugă toți mobii, toate itemele acestea, toate tâmpeniile. Și cu cât se adaugă mai multe, cu atât crește mai mult bonus experiență. Gen când fac la tavernă și mă bat cu anumiți monștri cu care nu m-am mai bătut până acum, mi adaugă în carte și crește acolo XP-ul. Și hai să învârtim puțin de rotița asta. Spin around. Cel mai prost lucru. Mi-a dat lemn. Lemnul folosești la fortăreață, dar ce naiba fac eu cu lemnul? Nu înțeleg, și chiar nu înțeleg. Fortress level 5 acquired. Nu știu, poate e băguit sau ceva gen. Habar n-am, credeți-mă.
Altceva ce să vă mai arăt așa ca progres, băi, mai nimic. Da? Numele pot să mi-l schimb, dar îl las că îmi place. În Brazlă ce membri mai avem? Avem și români în Brazlă, îmi scriau mie în română pe chat. Uite că sunt online acum. Sunt mulți jucători activi. Vedem că abia câțiva care nu intră de câteva zile. Ăsta e liderul. Nebunul. Da, 47 level. Se joacă băieții, se joacă, n-ai ce să le zici. Avem și noi level pe aici. Deci guildul, clanul, te ajută să faci mai mult XP și treburi de genul acesta. De asta e bine să și donezi, uite poți să donezi 7 cât mai rămâne. Să donezi pentru clan, pentru că se strâng aici bani și tipul ăsta, da, bossul, upgradează treburile la clan și primești statusuri mai bune. Ceea ce ăsta e un nas. Nasul amuzant al degetelor agere. Vedeți, are enchant pe el, Eye of the Flamingo Set. Care Flamingo Set sau ceva gen. Interesant, ăsta are 22. Nu știu de unde naiba fac ei rost de animal de călărie prădător. Habar n-am, eu l-am pe ăsta. Tigru, merg pe un tigru. Mi-a terminat și lupta la tavernă. Dar n-am mai apucat să vă arăt pentru că se strică filmarea când filmez în browser. Nu știu, e ciudat. Este destul de dubios. Ce am mai putea noi să facem? Mai să pariem la asta, dar nu mai avem bani. Ba da, avem. Pariez și eu 2. Aici n-ai cum să câștigi, e imposibil. Deci, și că asta e aici, da? Tu unde știu eu unde e? O fi aici? Că a fost de 2 ore aici. Era în mijloc. Come on! Ok. Mai să ne ducem din nou la arenă. Vreau să mă bat cu ăsta. Ia. Multă viață, dar degeaba. 10.000? Am distrus 20 de gold pradă. Bine, boss. Și revin în 10.900. Eram în 12 și ceva. Bun. Mai punem niște puncte la... Ne mai rămâne... Ne uităm la bază, da? Ne mai rămâne 1. Plus de rezistență. Avem destul de multă șansă de lovitură critică. Ceea ce e bine. Însă... Nu cred că mai am ce să fac altceva. Voi încerca și îmi voi completa... stai puțin. La temniță. Trebuie să termin temnița asta. Dar mă tot bate ăsta. N-am ce să-i fac. Ești nebun. Uite-te și tu cum îmi dă. Holy shit, dintr-o lovitură! Mamă! O dată pe oră pot să faci. Mi-am mai deblocat o temniță nouă. Cred că voi încerca aici data viitoare. Însă cam atât cu episodul pe astăzi. Nu prea am ce să vă arăt. Doar așa un mic progres pe care l-am făcut între timp. Da? Vă mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!